Zino, ești pregătit să salvăm orașul? Da, cred. Mă, ce ton îi spune omul ăsta? Înainte, pregătește-te că o să vină preoții care ne-au furat orașul. Oh, nu, mă, ce? Zino, dă-i în el! Zino, ce faci? Se uită la câinii noștri? Zino, câinii noștri, nu! Băi, îi bate, ia! Zino, nu, cățelușii noștri! Zino, ne-au furat cățelușii! Na, s-a stricat televizorul, acum ce mai facem? Că nu mai știu nimic, Zino. Trebuie să ne salvăm cățelușii! Bă, dar nu știu ce să fac. Ok, și ca să ne salvăm cățelușii, Zino, trebuie să trecem de niște stage-uri mai întâi. Trebuie să ne batem cu niște breros care ne-au capturat orașul. Ia să vedem unde sunt. Ok, deci fii cu ochii în patru, ok? Hai să vedem ce avem aici, la ușa asta. Ce trebuie să facem? Ok, deci este one-way access, ok? Deci dacă noi intrăm, nu mai ieșim. Hai să vedem. Zino, băr, patapim, dă-i în el, repede! Oh my god, ce ne-ai suferit! Tung, sahur, nu! Zino, aici în spate! Bă, hai, ce m-am speriat. Ok, deci am curățat o cameră din 5 camere, ok? Să mergem în continuare, Zino, ok? Deci trebuie să ne luăm cățelușii și să ne luăm și țara înapoi, pentru că preoții o conduc. Haide. Ok, hai repede. Fii cu ochii în patru. Ok, uite acolo jos. Tu dă-i în băr, patapim. Ok, Zino, dezverifică și în spate, ok? Să fim mereu atenți cu ochii în patru. Băr, patapim, pleacă de aici, băi. Ok, deci ce trebuie să facem? Eu știu. Ia să vedem aici un ce, Zino, hai să deschidem. Hai să schimbi tu. Păi, Zino, l-am deschis, nu știu ce a picat. Sincer, uite, mai e încă unul aici. Ceva bănuți. Da, ne-a picat bănuț, ok, să... ce e asta? E o cameră de comori? Oare putem să intrăm în ea? Zino, vrei să intrăm în ea? Păi dacă mai ieșim. Hai să vedem, că nu cred că este doar one way. Ia să vedem ce avem aici, comoară. Pe bune ne-a picat niște arcuri. Ok, bine, cum zici tu? Mă, ce ăsta oare curentează? Băi, da, tu auzi? Nu, ce se aude? Cred că-s Brairo sus. Oh, nu. Ok, să deschidem ușa aia, cred că e ceva cumpărătură. Nu cred că avem nevoie să cumpărăm chestii. Stai să vedem, stai. Ok, Zino, dar ai grijă, ok, fii cu ochii în patru, pentru că brainul aceștia sunt peste tot. Păi da, dar n-am bănut oricum. Câți bănuți ne trebuie? 10 cel mai ieftin din ăsta. Oh, nu, am doar 6. Hai să mergem. Nu, de 6 că am 3. Păi, Zino, am deschis chesturile, ai uitat. Hai să vii și eu. Ok, hai să vedem. Ăsta este tot la fel. One way access. Ok, să intrăm. Oh, nu, Zino, vin pe noi, dă-i! Ok, Zino, dă-i în ei. Ok, am curățat camera. Ce este asta? E mâncare pentru pisici? Așa ușor a fost. Zino, eu zic să nu te crezi așa șmecher, că cine știe ce urmează mai departe. Eu mă duc. Doamne, și cred că câte animale au răpit ei nesuferiți. Ia, băi, băr, patami, unde-i cățelul meu? Level 2? Cum adică level 2? Am făcut nivel 2, ce se întâmplă acum la level 2? Nu știu, dar eu am deschis asta, vino. Zino, te văd ce scrie aici? Carne de șoare și carne de... What? Hai să... Zino, da, uite, e un chest aici, ăsta să-l deschid și eu. Ce vine aici. Și uite, am găsit o... Ok, deja avem viață, deci... Zino, dar chiar tu câte viață ai? Ia vezi dacă poți inimioara asta. Nu pot, că am full, dar ne trebuie o cheie ca să deschidem aia acolo. Înseamnă că trebuia să o găsim până acum. Oh, nu, n-am găsit o cheie, deci nu putem să intrăm? Să nu fie ascunsă pe aici. Ce să ne uităm noi de cheie? Oare putem să mergem înapoi? Și nu ia să ne uităm pe aici? Păi m-am uitat și mai devreme, dar n-am găsit nimic. Oare pe aici, pe jos sau... Zino, cred că trebuie să cumpărăm cheia, dar noi nu avem bănuți. Se pare că nu o să intrăm în camera aia cu cheie. Nu era cu bani cheie, era altceva acolo cu bani, speed și nu mai știu. Asta este, Zino, trecem mai departe. Hai să vedem. Cred că aici o să găsim cheie. Oh, nu, băr, patapim, ia de aici, băi, nesuferitule. Unde e cățelul meu? Nu-mi spui? Bă, tung! Zino, ce ai făcut? De ce nu dai în tung? Că nu l-am nimerit. Ok, camera 5 din 5. Acum mai trebuie să ne uităm pe aici. Poate găsim aici o cheie. Zino, eu zic să nu plecăm încă. Păi aici ce? Dar ce e în partea asta oare? Ia să vedem. Zino, mai încă o ușă aici. Bă, dar nici o cheie. Zino, fi cu ochii în patru, ok?
Ai grijă, mă. Putem să plecăm, să mergem la... Iu, zi, nu sunt șobolani pe gunoiul ăsta. Vino să vedem ce e acolo în capăt. Ok, hai să vedem, doamne, dar ce urât, în ce hal a ajuns orașul ăsta din cauza breroților. Că-i batem acum. Zino, sincer, mie nu mai îmi plac breroții, eu îi urăsc. Mă, ce? Zino, ai la put... Oh, nu, ce-ai făcut? Nu știu, hai să plecăm. Ok, Zino, hai să fugim repede până nu vine cineva peste noi. Am luat putere pentru ăla, ca să ne deplasăm mai departe. Dar chiar că altfel nu puteam să plecăm. Bravo, Zino, bună idee. Hai să mergem să ne salvăm cățelușii. Noroc cu mine, băi. Zino, mai taci. Deci acum trebuie să ne pregătim de următorul stage, pentru că, Zino, devin din ce în ce mai grele. Hai că aici a fost ușor. De ce nu ne spune ceva omul ăsta? Adică a revenit televizorul, dar nu merge. Ok, mă, ce? Zino, ce se întâmplă aici? Băi, șobolani. Doamne, cât șobolan, și ce sunt astea? Bombonici? Bă, dar nici că nu avem bani, avem... Să ne luăm 50 HP, dar cred că avem HP, nu? Dar nu poți să cumperi. Păi Zino, eu am 14 bănuți, deci cred că pot să iau. Păi da, ești full, crezi, și de-aia nu poți să cumperi. Ok, Zino, deci aici este o zonă... Vai de mine, te rog să nu fie un monstru aici, mi-e frică, ești gata să intrăm? Și eu am it. Mamă! Oh, nu, Zino, dă-i în el, Zino, ai grijă, ferește-te! Doamne, bine că suntem amândoi că singură, nu știu ce mă făceam. Zino, mă, ce dă cu rachete? Au, Zino, ai grijă, ferește-te! Apasă și tu, să dai speed și fugi. Ok, Zino, încerc, dar are prea mult HP! Trebuie să fugi să tragi. Oh my god, Zino, e foarte greu. Mă, ce, Zino? Trebuie să sar peste laserul ăsta, ai grijă, sari! Fiu, ia de aici, băi, tung-tung, sahur. Doamne, mi se părut foarte greu. Ia să vedem cine e dacă dau. Băi, dacă la level 2 a fost așa greu. Pe bune. Cu ce mă știu pe mine chestia asta? E un grip pentru armă. Hai să plecăm de aici. Doamne, dar ce greu a fost. Doamne, dacă la level 2 a fost așa, da, băi, la 5-6. Păi, Zino, să sperăm că... Opa, deci în dreapta este normal și în stânga este periculos. Zino, unde mergem? Eu vreau la normal, sincer. Păi și Zino, dacă ne păcălește, dacă în stânga e normal și în dreapta e foarte periculos. Aha, n-ai ales? Na. Oh, nu, mergem la normal. Ok, bine atunci. Hai să vedem unde mergem și de ce o să dăm. Băi, dar ce viteză avem. Deci ce mă enervează bănuții ăștia? Deci eu pur și simplu nu mai suport. Pe lângă că sunt nesuferiți, mi-au furat și cățelușii. Mamă, acum e greu. Ok, zim ce pe aici. Trebuie să căutăm un gunoaie, poate găsim ceva. Nu cred. Ok, Zino, hai să mergem împreună, ok? Da, eu am uitat. Acum ar fi fost bun ceva de HP. Mă, ce? Oh, nu, Cappuccino Assassino și cu bombardierul crocodilo. Oh my god, bâr, patapim. Cumva putea să tragă după noi cu ceva. Am dat și eu după el, poate de asta. Ce avem aici, bănuți? Ok, deci avem nevoie de HP pentru că am 78, Zino. Tu cât ai? Am 100. Ok, cred că doar eu am nevoie. Oh, nu, Zino, pe aici ai grijă că ți pe unde poți, ok? Aici, jos. Zino, ai grijă că vin după noi! Băi, dar de ce? Cumva pot să trag în tine? Zino, nu faci asta. Hai să deschidem chesturile. Pe cumva ți-am dat damage? Nu, Zino, am tot 78. Uite, vino că e magazin ceva aici, nu știu. Mai nevoie de heal? Da, Zino, clar am nevoie. De ce o să cumpăr? Gata, acum am 105. Mă, ce, Zino, tu ai văzut șobolanul ăsta mare din spate cu pălărie? Aha, am văzut. Eu, are și cașcaval aici din cașcaval, ai și iarbă. Ok, ești ciudat, domnule șobolan, dar mulțumesc pentru HP, cred. Uite, avem cheie, vino. Ce? Zino, tu ai avut cheie? De unde ai avut tu cheie? Nu mă întreba. Ok, deschidem chesturile și mi-a picat HP, dar nu pot să le iau pentru că sunt full. Haide, vino aici. Ok, hai să mergem. Acum sunt full, deci sunt mai ok. Oh, nu, tung, ia de aici, băi. Ia și tu, dai cu băta. Mă, cine trage după noi? Oh, nu. Bombardiro, crocodilo, ok. Mă, dar ce e locul ăsta pe aici? Cine mi-a dat? Cine mi-a scrutat pe tu? Nu e, bombardiro, crocodilo, a dat cu ceva după noi.
Trebuie să apară brăiroți. Ok, uite-l, Zino, dă-i! Oh, nu, capucina asasinul. Băi, dar e foarte mic și nici nu-l vezi. Eu m-am și speriat când a apărut lângă mine. Ok, băr, patapim, pleacă de lângă mine. Băi. Băi, dar cine? Oh, nu, bombardierul crocodilă, Zino, sunt low, ajută-mă. Oh my god, am doar 63 HP. Du-te, era un chest aici. Mai e un chest și aici. Deci îmi trebuie neapărat viață. Nu acolo, nu intra acolo. Haide aici întâi să vedem ce mai e ca să... Poate ții viață, nu știu. Power room, ok, ia să pornesc eu asta. Vino aici. Vine acum, Zino. Ce e acolo în camera aia? Tot pentru pistolul ăsta. Ia să vedem ce primești eu cadou. Ceva de acuratețe. Grip, bă, vezi că e bun. Eu am primit altceva. Ok, Zino, hai să plecăm de aici, că deja nu mai îmi place. Haide că e greu. Am 63 HP. Bă, capucina să dă inii, Zino. Am dat, spate. Oh, nu, Zino, am 42 HP, ajută-mă. Băi, dar cum ai așa puțin HP? Uite, am luat HP, am 67 acum, let's go. Mamă, dar cine suferiți, băi, frate? Gata, hai la următorul nivel. Haide, urcă că plec. Zino devine din ce în ce mai greu. Și știi care e faza cea mai nașpa? Că acum urmează un monstru. Nu știu dacă o să supraviețuiesc. Mamă, tu n-ai viață de full? Nu, am 67. Să sperăm că ne dă ceva aici înainte să intrăm. Ok, Zino, nu ne dă absolut nimic. Ba da, uite, ne dă. Ce, mă? Ce e ăsta? Speed boost și de ok. Zino, ce să luăm? Eu mi-au ok, tu vezi ei. Ok, o să iau speed boost-ul. Hai, ești pregătită să murim? Oh my god, Zino, nu sunt pregătită să murim, despre ce vorbești. Zino, a intrat unul. Mă, ce el are la cu două bombe. Ok, Zino, stai cât mai departe de ea. Bine și dă-i. Haide, Zino, știu că putem. Haide. Stai, vină încoace, fugi de acolo ca să-l atragi la mine. Zino, asta încerc să fac. Vine după mine în continuu. Haide, Zino, yellow, putem. Hai, mor. Oh, nu, Zino, o să mor și eu. Fugi, ca să nu mori. Îl bat eu. Te ajut. Hai, jos, băi. Let's go, suntem cei mai tari, Zino. Hai să plecăm de aici. Hai să vedem cine a dat. Am arătat noi cine e șeful, o să ne luăm orașele înapoi. Zino, am luat ceva de poison, o să-i otrăvesc. Let's go, suntem cei mai tari. Eu am luat ceva de laser, de nu știu ce. Ok, ne luăm și orașul înapoi și cățelușii, suntem cei mai tari. Doamne, da, deja e greu. Da, Zino, dar orice pentru orașul nostru. Mă, ce ok, Zino, ce alegem acum? Am ales, pa. Ales normal, pe bune și fricăție. Normal. Ok, bine, normal, dar măcar mergem la sigur. Aoleu, ce e locul ăsta? Arată ciudat. Doamne, unde am ajuns, băi, frate? Nu știu, dar trebuie să avem foarte mare grijă pentru că eu sunt foarte low, știi, nu? Păi cât ai? Aoleu. Am doar 56. Păi și aveți, poate că știu să-ți iei heal de undeva. Mă uit pe aici, dar nu găsesc nimic. Ok, Zino, cred că trebuie să mergem mai departe. Și cred că trebuie să mă ajuți, hai să vedem. Ok, îl văd pe tung, pleacă, băi. Bă, dar ce vine dinspre mine? Am văzut mai nu. Pe bune. Dă-i bărbăr patapim. Te salvezi, eu nu-i problemă. Băi! Oh, nu. Ok, și-am curățat o cameră. Hai să ne uităm bine pe aici că poate găsim ceva ce ne poate ajuta mai târziu. Hai la magazin aici, poate putem să luăm heal. Da, uite, putem să luăm heal. Ok, o să iau... Ok, asta îmi dă 30 maxim. Zino, care e mai bună? Ok, dar știi ceva, nici care n-am bani de la costă 20, am doar 12. Și eu n-am deloc, am 5. Gata, Zino, sunt full, am 105 HP. Da, acum tu trebuie să mă ajuți pe mine. Da, acum trebuie să te ajut eu, dar știi ceva, Zino, eu sunt mai noob, așa că nu știu ce să facem. Ia, băi, lirilila. Bă, cu ce dă în mine? Băi, ce nesuferit. Chiar că cei mai mari nesuferiți ei sunt. Băr, patami, lasă pe frățiorul meu. Băi, mă enervează ăsta mic de tot. Ok, am curățat camera. Hai să ne uităm bine pe aici, ok? Poate pierdem vreo cheie. Eu nu vreau să pierdem vreuna. Bă, dar ți-e suferit, e ăla mic, că nu-l vezi. Ok, văd aici un chest. Hai să luăm repede.
Bă, oh nu, cred că ăsta e trulimero, trulicina, nici nu știu. Mă, dar e peste tot, oh nu, Zino. Ia băi, tung tung. Pleacă, băi, de aici. Ok, vine bârbâr patapim și el e ultimul, cred. Ok, hai să deschidem chesturile, să vedem ce găsim. Ce să găsești? Nimic. Cum adică, Zino, bani, poate chiar și HP, ce e aici? Chesturi! Bă, măcar am mai luat niște bănuți. Zino, am luat HP, acum am 105 iar. Am luat și eu, da, am 100. Am uitat și tu, oare ce-o fi chestia asta? E un barierul din ăla foarte periculos? Habar n-am. Da, eu plec. Pa! Zino, așteaptă-mă, nu te duce singur. Ok, chesturi, ia băi, cappuccino. Oh, nu, larila, lasă-mă! Ok, mie bârbâr patru mi se pare cel mai nașpa dintre toți, pentru că e foarte mare. Da, cred că are mai mult HP. Asta văd și eu, foarte mare și foarte mult HP. Băi, cappuccino! Deci ai grijă pentru că cappuccino e foarte rapid din câte văd. Și nesferică nu-l vezi? Doamne, ce piticanie nesuferită. Ce e aici? Ok, nu intrăm aici prima dată. Mă, ce aici? Se fac experimente? What? Hai aici să deschidem chesturi sau nu știu ce ne dă. Ok, hai să vedem. Vin chiar acum. Ia să vedem ce ne dă. Please, ceva bun. Sincer, mi se pare că deveni din ce în ce mai bun. Ție, nu? Haide, că ce să mai, că suntem la level 6, cred că la 10 murim direct. Ok, să vedem. Let's go. Vine bârbâr, pata mea. Uite, chiar i-am dat foc. Let's go. Ia, băi, și tu, micuțule. Poate, dar noi am rămas lângă ușă și murim. Zino, ba, nu murim aici. Dă-i lui bârbâr, patapim. Bă, ce suferi mic, de vine să mă bată. Ok, hai să deschidem chesturile și hai să vedem ce aici. Să luăm putere. Uite viața aici dacă ne-ai luat. Viața pe zi, eu sunt full. Bine. Ok, hai să luăm putere pentru... Nici nu știu ce e aia cu care mergem noi. Hai să plecăm de aici odată. Hai, că la următoarea ne așteaptă ceva greu. Ok, Zino, hai să... Eu sper că ești pregătit. Ce să mai fiu pregătit că murim direct? Eu sper că nu, pentru că chiar vreau să salvăm cățelul și... Hai să vedem ce monstru ne dă. Ok, hai să vedem. Hai să vedem ce ne cumpărăm. Ok, eu cred că o să-mi iau HP. Ok, Zino, ești pregătit? Haide. Ok, hai să mergem să vedem ce e aici. Oh, nu. Cred că ăsta este Madung. Oh, nu. Ma nu e Garama. E Garama, Madung e altul. Oh, nu. Bă, dar ăsta... Mamă, ce speed! Zino, cred că până aici a fost cu noi. Oh, nu vinde peste tot. Nu mai înțeleg nimic. Zino, nici eu. Pleacă, băi, cappuccino asasino. Deci dacă îl bate pe ăsta, suntem cei mai șmecheri, dar nu cred. Oh, nu, Zino, ai grijă, ok? Repede, bate-l. Ce să bat, că n-apuc? Mă, dar e foarte rapid. Băi, nu-i corect. Să știi că eu mor, mai am 20 HP. 5 HP, 9. Nu, 20. Ok, Zino, nu mă lăsa singură, te rog, nu mă lăsa singură. Ui, dar câte căni! Oh, nu, Zino, mai am 19 HP, o să-mi iau bătaie. Îmi pare rău, Zino, îmi pare rău. Mai am 3 HP, așa că căței noștri, din păcate. Zino, cumva ai murit? Încă nu. Oh, nu, Zino, mai am 13 HP. Îmi pare rău, mai am 3 HP. Eu am murit, să știi. Nu, cățelușii noștri.